Azi, 10 august, o zi foarte importantă în familia dumneavoastră, căci au loc două mari evenimente, cununia dumneavoastră și cu mântria feciorașului drag. Astăzi v-ați luat de mână și ați mers în fața altarului pentru a spune un ferm da. În fața Domnului v-ați jurat fidelitatea. V-ați jurat dragostea. Noi dorim să aveți în calea vieții multă, multă sănătate, o viață lungă, frumoasă, cu multe realizări considerabile. Și felicitări cu alt eveniment, cu mântria pruncului dumneavoastră. Vă dorim putere, vă dorim răbdare. Aș spune eu că chiar și buzunarul mai larg, mai mare. Să vă bucurați împreună cu el de toate succesele și să-i dați un număr de ajutor atunci când va avea nevoie. Creștere ușoară. Iaroslav, păi mic și drag, felicitări cu cea mai mare sărbătoare a ta. Îți dorim să crești mare, sănătoșel, în calea vieții să întâlnești doar oameni buni și prieteni cât mai fideli, adevărați, o copilărie cât mai fericită ție. Noi oferim servicii surprize pentru tine și vă pune tradiționala noastră întrebare, cum credeți, cine a solicitat felicitare? Noi aici nu avem mult, doar mămica. Ei, mai aveți dumneavoastră o persoană în depărtare care astăzi nu a fost aici. Cine poate fi? Nașul Vitalie. Aveți dreptate! Țineți acest buchet minunat! Mulțumim! Iaroslav, uite ce am pentru tine! Un cadou care vă rog să-mi luați. Și aș vrea să văd aici pe doamna Mariana. Pe acea nănășică, iubită, stimată. Uitați-vă că aveți aici un buchet de acolo, de îndepărtare, de la soțul drag. Vă felicită cu această frumoasă ocazie. V-a rugat mult să țineți umărul aici și în locul lui. Vă dorim sănătate, să fiți acei părinți spirituali pentru acești tineri, pentru acești fenuți, la mai mult și la mai mare și cu ăștia să nu vă să răciți și cu alții, să vă îmbogățiți. Țineți acest buchet. Dragii noștri, sigur că avem și un mesaj care vă aparține. Iată că a sosit și ziua cea mare. Ziua când ați mers în fața comătrilor pentru a aduce cea mai gingășă și plăpândă ființă. Felicitări pentru marele miracol petrecut în familia voastră. Bunul Dumnezeu să vă binecuvânteze, feciorașul. Finuțul meu, Iaroslav, odată cu nașterea ta, le-ai făcut părinților tăi cel mai mare, mai pur și mai frumos cadou. Tu ești universul lor, tu ești cel care îi face să zâmbească, tu ești cel care îi alin, tu ești cel care contează cel mai mult pentru ei. Tot ce leagă cerul de pământ este frumos. Curcubeul, ploaia de stele, roua dimineții, fulgii de zăpadă. Dar cel mai frumos este zâmbetul unui copil. În această zi specială, de ziua cumătriei tale, eu, nănuțul tău, vin cu urări de bine. Îți doresc multă, multă sănătate, fericire, o copilărie plină de clipe frumoase și liniștite. Să împlinești absolut tot ce îți vei dori în viață. Să nu cunoști necazul, supărarea, ci tot ce rău să te ocolească. Dumnezeu să te binecuvânteze, scumpul meu, să-ți arate drumul cel drept și să-ți dăruiască puterea de a învinge, de a găsi înțelepciunea, bunătatea și pacea în viață. Iar eu, împreună cu nănuța Mariana, îți vom fi mereu alături pe acest parcurs. Scumpii mei fii, Cătălina și Serghei, astăzi a venit o zi mare, când în fața Domnului ați devenit soț
și soție, în cea mai frumoasă zi din viața voastră, sunt alături de voi cu inima și cu gândul și vă urez numai dragoste armonioasă cu multe realizări frumoase. Căsătoria este o binecuvântare de care vă veți bucura de-a lungul vieții. Fie ca mareajul vostru să fie țesut numai cu fire, vești bune, fericire și fie ca dragostea voastră să fie eternă. Sănătate vouă! Îmi cer iertare că în așa o zi importantă nu sunt alături, dar cu gândurile și sufletul sunt aproape. Cu multă stimă și respect vine nașul Vitalie. Felicitări dumneavoastră! Știți, credem noi că prin intermediul nostru este și el aici, la această masă de sărbătoare. Puteți să-i transmiteți un mic mesaj? Fibruț, îi mulțumim foarte mult. Ne pare foarte rău că astăzi nu e pe noi, dar noi ne sperăm de asta. Vrem noi să-i dorim mult succes, multă putere, multă răbdare și cât mai repede să vină pe noi ziua. Da, să devenim mai clasă. Îi mulțumim din tot sufletul. Nu ne-am gândit, au fost la gând, și mai surprinși, și mai bucuroși. Așa că mulțumim foarte mult. Nu știu, dar nu le cer de fericire. Mulțumesc frumos! Am atâtea emoții, ce vă spun. Te iubim mult și te așteptăm acasă, da? Da! Noi vă dorim o seară cât mai frumoasă și am spune să trăiască finuții și finuțul dumneavoastră, dacă am putea le-am da casa, cerul, soarele, străjerul, leagă-n-o vântul, iar masa, pământul. Amar la acești frumoși tineri! Am! O seară cât mai frumoasă, sărbătoare pe cinste vă dorim!